Vă mulțumesc mult că ați ajuns la această 60-a ediție. Știu că am scris pe site 46-a ediție sau 62-a ediție. A, și 65-a ediție. Am înțeles. Deci aici cine a scris 60 a greșit, nu? Nu știu exact cine a printat asta. Ideea e că nu știu a câta ediție, important e că e prima ediție din 2013 și suntem la cel de-al treilea an Lumea SEO PPC. Din păcate, Olivian nu va putea ajunge în seara asta să bucure cu noi și să bucure de numărul mare de participanți. Mă bucur foarte tare să vă văd în număr așa mare. Și am pregătit în seara asta o ediție interesantă, zic eu, cu Daniel Ene, Horia Neagu și Marius Lăzărescu, care o să ne vorbească despre tendințe în SEO și PPC pentru 2013. Păi nu, asta era tema? Nu? Am greșit? Da. Aici scrie că mulțumim clubului Prometheus, două parale, Web Digital, Digital IQ Ads, SigmaNetTraffic.ro, SEMRO, SEO Monitor și tuturor celor care sunt prezenți pentru prezență și pentru că ne susțineți în fiecare lună. Prima prezentare va fi a lui Marius Lăzărescu. Nu știu dacă mai e nevoie de introducere. Marius de la Today's, agenția Today's, da? Unul dintre primele agenții care au oferit servicii de search engine marketing pe piața din România. Și mă bucur că este de asemenea colegul meu la SEMRO, este președintele asociației și vă invităm pe toți să deveniți susținători, membri și parte din conducerea SEMRO. Și vreau neapărat și mă uit... Am înțeles, vă mulțumim mult. Deci în premieră, zic două parale... Da, două parale a declarat public că va face parte din Asociația Specialiștilor în Search Engine Marketing din România. Mulțumim mult! Aplauze! Aplauze! Bun, perfect. Marius, avem și noi... Da, eu pot să-ți dau microfonul dacă îți merge prezentarea, știi cum... Înainte am avut un test, am zis, domne, să luăm și proiectorul și am decis că nu, că funcționează proiectorul. Așa că nu o să apară dificultăți tehnice de data asta. Sperăm. Am vrut să vin fără ochelare astăzi. Mi-a luat lentile de contact. Am descoperit că câmpul vizual se mărește semnificativ dacă porți lentile de contact, numai că e foarte greu să le bagi în ochi. Nu știu. Câți dintre voi aveți lentile de contact? Am înțeles. Bun, deci nu e prea interesant topicul ăsta, nu? Să vedeți ce greu e să facem pay-per-click marketing și Google AdWords pentru lentile de contact. E chiar foarte interesant că avem un client în sală care a venit special să discute cu noi despre lentile de contact și mai mult decât atât a fost și, m-am bucurat că a venit pentru că și eu vreau să-l întreb o grămadă de lucruri despre lentile de contact. Suntem ready to go? Nu pot să zic brand-ul, ci că nu pot. Da, am înțeles. Deci, în caz că aveți întrebări vis-a-vis de lentile de contact și culori, cu culori, da, adică nu numai de vedere. Bine. Deci, era bancul ăla cu intră un SEOist într-un bar, nu? Și bere, vin, suc, limonadă, vodka, nu? Cu scaune, mese, nu? Am înțeles. Nu, lista de cuvinte nu e chiar așa limitată, dar numai că a fost așa ad hoc. Hai, Marius! Oamenii așteaptă, publicul, ovaționez pentru Marius! Marius! Hai! Salut! Bine v-am regăsit! Astăzi vorbim despre un topic cald în 2013 și ne vom concentra pe cum să generăm mai mulți clienți. Și începem cu un scurt quiz. Cine știe să lucreze cu Google AdWords, indiferent de nivel?
Excelent. Toată lumea știe să lucreze cu Google AdWords. Nu mai reprezintă o necunoscută și sunt foarte multe instrumente ajutătoare și tutoriale care vă permit să dați drumul la o campanie pe cont propriu, poate și în câteva ore. În plus, conform ultimelor știri pe care le-am aflat astăzi, în 6 luni vor fi încă 200 de oameni certificați în România. Astăzi la trainingul Google Engage am aflat chestia asta. Ce părere aveți? O veste bună pentru industrie, pentru clienți? Excelent, ok. Alte păreri? Crește concurența, scade costul. Se îmbunătățesc campaniile. Bun. E, chestia e că până la urmă o să ajungă să nu mai fie așa de greu să faci Google AdWords la un nivel basic, nu? Și cam orice client o să-și poată face in-house. Mai ales că o să fie resurse gratuite, multe training-uri, se anunță Google Online Academy în curând. Și dacă am stat un pic să mă gândesc la chestia asta, mi-am dat seama că în 2013, ca să ne pregătim pentru vânzări mai fructoase, folosind AdWords și nu numai, de fapt trebuie să fim atenți la altceva. Și v-am pregătit al doilea quiz, care ține de un videoclip. Mă ajuți tu cu link-ul? La fel ca prezentările la Microsoft, știi, când încercau Windows 95, cum a fost prezentarea aia în care s-a blocat. La mine a pornit în prima. Am înțeles. Da. E ok și fără sunet. Spune-ne. Haideți să vedem cine ghicește unde e filmată secvența asta. Nu. Ok, cine a fost atent și a dat seama că e vorba despre bazarul din Istanbul, Marele Bazar. Dar vedeți că e foarte multă lume acolo, pe aleea principală, și foarte, foarte multe magazine. Unii intră în magazin, alții se uită, alții fac bounce, că au ieșit imediat în magazin. Nu credeți că asta seamănă, de fapt, cu ce se întâmplă și pe site-urile de e-commerce? Avem oamenii care se plimbă, am văzut ceva interesant, unii cumpără. Ok, putem să ne înapoi la prezentare. Ok. Și ne întoarcem la o întrebare care m-a frământat zilele astea. Cum se face, de fapt, o conversie tradițională? Pentru că mă gândeam, când am fost la Marele Bazar acum 2-3 luni, am intrat într-un magazin și am vrut să cumpăr niște rahat și baclavale. Nu puteam să mă duc la Turci fără să cumpăr rahat și baclavale. E, magazinul era mare, am stat aproape o oră jumate. Și ce credeți? Am plecat acolo cu rahat de 100 de euro. Am vrut eu să cumpăr rahat de 100 de euro? A fost foarte bun. A fost bun, a fost apreciat și la birou și acasă, e ok. Ok, de fapt, ce se întâmplă? În vânzarea tradițională pe care noi vrem să o aducem în mediul online, lucrurile au loc cam așa. Adică se expun produse, intră cineva în magazin și cel puțin aici unde sunt vânzători de generații întregi, din tată în fiu, se negociază. Și care credeți că e rata de conversie într-o astfel de vânzare? Puteți să ghiciți? Liviu, ne ajuți? 0,5? Cred că e 80%, dar mă rog. Cât am cumpărat rahat, vreau să vă spun că puțin au plecat fără o punguță din magazinul ăla. Dar de ce se întâmplă chestia asta? De ce nu se întâmplă asta și în online? Era nișat, ok, un răspuns bun. O relație mai bună cu clienții.
Deci, practic, al treia răspuns care era acolo în spate? Ok. Vă aduc și microfonul, deci, dacă vreți să răspundeți și nu s-aude, știi? O relație mai bună cu clienții și, practic, întâmpinarea oricărei obiecții. După ce m-am văzut cu 4 punguțe puse pe cântar acolo și baclavale și smochine și rahat și mi-a spus cât costă, nu știam ce să mai fac, să scot banii și am zis, știi ceva, nu am bani, am doar card. Convins că nu o să accepte card. Eram lângă bazar, era... Ce credeți că mi-a spus vânzătorul? My friend, money is money, no problem. Și a scos de sub tijghea aparatul. Și mi-a luat banii. E, chestia asta cred eu că ar trebui să întâmple și online. Să putem să interacționăm cu clientul, să putem să fim relevanți și să avem o rată de conversie 80%, nu? Ok. Haideți să vedem câteva sfaturi pentru chestiunile astea. Am cules materiale și am pus jos resursele, PPC Hero, AB Test, Certified Knowledge, Unbounce.com. Procesul de vânzare, pentru a fi îmbunătățit online, lucrurile sunt destul de simple și punctuale. Trebuie să lucrăm la în două direcții, să avem un trafic relevant, să creștem rata de conversie din landing page. Cum se întâmplă chestia asta? Și cum aștept să se întâmple în 2013? Ca să răspund la întrebare, m-am uitat la niște experți, conversion rate experts. Sunt oamenii care au lucrat cu SEO Moz și au optimizat procesul de vânzare astfel încât au adus vânzări de $1,000,000 pentru SEO Moz. Am cules de aici 3 tipsuri. We created a page long enough to tell the story. Apropo, ce părere aveți despre paginile astea lungi de tot, care câteodată vă plictisesc? Ionuț? Microfonul era... Da. Liviu. Am zis că merg pe servicii, nu merg pe produse. Ok. Ok. Poți să lași microfonul să circule un pic? Da, sigur, sigur. Face semn, ridicați mâna. A, Adi. Eu am zis că la un magazin online, paginile astea, am văzut că sunt la mare modă în magazinele din state mai nou, sub formă de infinit scroll. Dai scroll în jos și tot apar produse, și tot apar produse, și tot apar produse, scutești niște clicuri. Ok. Altcineva a mai încercat așa ceva în România? Nu știu, alte experiențe? Conceptul ăsta funcționează, de fapt, când vinzi ceva foarte bine. De ce? Funcționează pe un... eu sunt de meserie copywriter și am scris astfel, mi s-a cerut să scriu astfel de pagini, mai ales pentru clienți din afară, mai ales pentru americani folosesc. De ce? În momentul în care faci o pagină lungă și ai scos toate link-urile stânga-dreapta, te prinde, îl canalizezi și îl duci la sfârșit, mai ales dacă folosești, de exemplu, AIDA. Attention, interest, desire, action, la sfârșit ai un call to action puternic. E un efect sidinger, mi se pare, efectul sarcinilor neterminate. Tu văzând link-uri, la un moment dat, în minte, se declanșează, băi, trebuie să fac ceva, trebuie să dau click undeva. Și atunci fugi de pe pagină, fugi și nu mai ajunge să te convertească. Asta ar fi teoria din spate, paginilor foarte lungi. Paginile astea, am și eu un... acum am înțeles exact care era întrebarea, știi? Am squeeze page, așa este denumit practic această metodă, când îl stoarce pe client până în final ca el să convertească și pe parcurs îi dă și alternative. Eu știu că lucrul ăsta merge pe soluția în care dacă chiar nu convertește pe final, tu îi dai să se aboneze la un la newsletter, îl convertești după aia, faci un ciclu de vânzare dacă a scăpat, știi, pe altă parte. De alternative pe parcurs. Și funcționează, adică, dar la single product, nu știam că mai multe produse, adică n-am văzut infinite page, cum zicea Adi. Oare se poate aplica chestia asta și la e-commerce-ul tradițional? Ce ziceți?
Cred că da, mi se pare că experiența pe care au pe single products funcționează cu siguranță foarte bine. Am văzut și noi, am avut câteva programe de afiliere pentru produse de genul ăsta și a fost surprinzător să vedem că teoria că funcționează doar în America nu e adevărat, funcționează și în România. Exact ideea asta de marketing și de focus al consumatorului pe un singur produs și un singur action la care îi tot dai argumente și îi dai argumente, iar îi dai un call to action și dacă n-a funcționat, omul nu se oprește. Și asta e foarte interesant că în publishing a fost folosit asta prima oară de Hot News. Și chiar am discutat acum niște ani de zile, discutam cu oamenii de acolo care, founderul Mărgărit, era fan al paginii extrem de lungi. Userul nu se plictisește să dea scroll. Asta era esența. Să nu-ți fie frică să faci pagina foarte lungă. Să nu intrăm în discursul ăla cu mai bine scroll decât click, că după aia na, păi știi cât suntem în... Ok, deci cred că merge și în e-commerce, ca să concluzionez. Bine, mulțumesc. Hai să mergem la următorul sfat de conversie. Tot pe acest case study de pagina de la SEOmoz, we explain precisely what customers would get at each level. Cu alte cuvinte, hai să le spunem noi ce primesc în pachetul ăsta. La începutul anului am vrut să-mi schimb agenda de lucru, aia clasică în care aveai zile, întâlniri, obiective pe lună, cu o agendă care să te ajute așa și la nivel de finanțe în firmă și să te organizezi pe plan personal, să-ți spui, uite, am hobby-urile astea, ce sporturi vreau să fac săptămâna asta, dacă mi-am adus obiectivele. O altfel de agendă. Și am găsit o agendă foarte bună, produsă în România, content localizat foarte ok și era oferită mai multe pachete. Nu am înțeles ce cuprinde fiecare pachet, nu știam ce să aleg. Era variantă de la 90 de lei până la 400 de lei. Cred că așa ceva se poate aplica cu succes și la magazinele online obișnuite, chiar am lucrat la o refacere de pagină de produs și când am stat de vorbă cu ownerul magazinului, ce putem să punem acolo? Păi am cam triplat conținutul, explicând fiecare element care vine în kitul livrat clientului. Apropo, vreau să vă întreb dacă ați făcut și voi un review de genul ăsta la magazinul vostru. Cine are magazin online de aici din sală? Ok. Tu vinzi produse mai complexe mai, sau sunt produse simple? Servicii. Ok. În general, la vânzarea de servicii este clar că trebuie să diferențiezi serviciul ăla pe diverse coloane, exact cum e acolo, pentru că în costuri diferite sunt servicii diferite. Sau, mă rog, deci în situația mea, pe site există un tabel de genul ăsta cu diverse servicii în anumite pachete. Mergem și la ultimul sfat de conversie. Am pus mesajul în format video. Cred că cel puțin jumătate din sală a văzut video de mai jos. Câți dintre voi folosesc o prezentare video a produselor sau un video testimonial pe site? Nici o mână? Ai, ok. Liviu, ce părere ai despre prezentările video? Convertesc foarte bine. Mai ales când explici cum funcționează produsul, dacă e un inel. Dau un exemplu. Câte fete n-ar da să vadă inelul ăla așa răsucit un pic sau întors sau văzut în detaliu, zoomat un pic într-o zonă de... Spun eu că vinde foarte bine. În fashion vinde bine. Nu numai în fashion. La a explica modul de utilizare, să zicem, cum să nu, da. Da, sigur. Apropo, cam cât costă să faci o astfel de prezentare de produs? Vinzi inele și vrei să filmezi da. Un inel. Cât poate să te coste? Văd că sunt niște articole de cum faci fotografii de produs, dacă că și video pe blogul lui F64 cu scule relativ, nu chiar ca asta, că asta e mai proastă, dar un pic mai, deci nu cred că mai este ceva foarte complicat și scump să faci asta cu o cameră foto. Ei, hai să nu exagerăm. Eu nu-ți mai lași microfonul, că uite, am auzit un preț bun acolo.
10-15 lei ora cu tot cu editare. Deci ora de filmare cu om care știe ce înseamnă filmare și plus editarea până la filmulețul finit. Ok. Cam atât am văzut eu. Bun, deci cu 4-5 euro pot să-mi fac un videoclip de câteva minute care să-mi prezinte produsul. Nu, e ok. Și mergem mai departe. Mergem mai departe cu câteva resurse gratuite propuse de unbounce.com pentru creșterea conversiei. Sunt e-book-uri care sunt realizate în 2012 și în prezentarea pe care o să o transmită probabil Ionuț, o să găsiți și link-uri către ele. Aici sunt trei, Conversion Psychology, Landing Page Optimization, The Ultimate Guide, vă recomand pe asta, mă deosebit, și B2B Marketing Innovation. Bun, ne îndreptăm către final și ajungem la câteva tips and tricks de pay-per-click. Am făcut o selecție de pe un articol PPC Hero, foarte interesant, și hai să vedem dacă ne ajută. Primul spune așa: ai grijă de ce se întâmplă cu shopping cart-ul tău și keyword-urile care au generat abandon acolo. Câți dintre cei care fac AdWords se uită la indicatorul ăsta în corelație cu ce se întâmplă în campanie? Stați când vând. E vorba de abandonul de cart cu campania AdWords. Da, cum... N-am înțeles. Ba nu, am dat microfonul mai departe, dar n-am înțeles exact întrebarea. Deci cum? Da. Și facem campanii de remarketing pe coșul abandonat. În momentul în care coșul a fost abandonat, reamintim utilizatorilor faptul că coșul, că produsele se află în coș și eventual un discount. Există și Sociomatic, nu știu cine folosește soluția lor, care generează automat bannere cu produsele la care te-ai uitat și cu ofertă și cu un voucher sau discount, ceea ce e, convertește extrem de bine. Câți dintre voi folosiți Sociomatic? Sociomantic, cred că așa se numește. Eu am încercat, dar nu mi-am acceptat produs. Am înțeles. Ok, câți dintre voi fac remarketing pe funnel-ul de achiziție, pe pâlnia de achiziție? Super, ok, na. Și mai mulți trebuie să facă, pentru că convertește ca naiba. Gata, asta e intervenția mea. Da, mersi. Ok, următorul. Dacă v-ați stabilit un target de cost per achiziție, un CPA, și întâlniți keyword-uri care se încadrează în acel CPA până la 20% diferență, haideți să avem mai multe conversii la acel cost foarte bun. Putem să creștem costul de bid cu măcar 15%. Eu am încercat asta pe mai multe conturi. În unele conturi e posibil ca această creștere să-ți dea peste cap CPA-ul și atunci să nu mai cumperi conversii ieftine și să iei mai multe, ci de fapt să-ți crească costul pe conversie și să nu mai fie chiar profitabil. Dar în industrie unde concurența e mai mică și pur și simplu ai nevoie de volum, merge foarte bine chestia asta. Și ultimul sfat, dacă ne uităm cu atenție la keyword-urile care convertesc, ne dăm seama că într-un cont sunt relativ puține cele care fac volume mari. Iar aceste keyword-uri ar putea de fapt reprezenta startul pentru a forma familii noi de expresii pe baza lor. Ei ne sfătuiesc, adaugă 500 de keyword-uri. În unele conturi este extrem de mult 500 de keyword-uri. În altele, poate că o singură campanie cu mai multe ad grupuri are 500 de keyword-uri. Apropo, care credeți că este valoarea medie a unei campanii de e-commerce din punct de vedere al keyword-urilor? Noi avem undeva la 300 de keyword-uri. Ai făcut o medie?
Eu nu am făcut o medie. Că uite, e curios, acum mă gândesc că o să facem și noi o medie. Ok, o să facem o medie și o să o anunțăm. Ok. N-am făcut o medie. Câte cuvinte folosesc. Câți termeni ai adăugați, oricare ar fi match type-ul sau care ar fi... Nu, singular, adică doar phrase, să spunem. Ah, ok. Ok. Nu știu, adică n-am făcut niciun calcul, dar o să facem. Bine. Aveți întrebări până acum? Dacă nu, o să mai rămân în pauză și... Eu vă mulțumesc, ăștia sunt câțiva între clienții noștri. Mulțumesc pentru atenție. Mulțumim mult, Marius!